Într-o seară pe la 10, n-a fost cald, dar nici prea rece, am avut o aventură, nici cu haiki, nici cu șur. O coniță delicioasă, nici urâtă, nici frumoasă, și-am intrat cu ea în vorbă, nici de cosmos, nici de ciorbă. Avea ochii ca doi aștri, nici căprida, nici albaștri, gura dulce zâmbitoare, nici prea mică, nici prea mare. Sânii, două rândunele, nici prea mari, nici mititele, și vorbim cu ea în șoaptă, nici prostuță, nici deșteaptă. Am plimbat vreo 5 minute, nici în ceda, nici prea iute, discând încă la Geneva, nici de Adam și nici de Eva. Și am ajuns la ea acasă, nici prea înaltă, nici prea această locuință minunată, nici murdară, nici curată. Mi-a dat o cafea ușoară, nici prea dulce, nici amare, și a început să se dezbrace, nici încolo, nici încoace. I-am sorbit formele toate, nici din față, nici din spate, pielea cu miros de albă, nici prea neagră, nici prea albă, avea talia subțirică, nici prea mare, nici prea mică, brațe albe voluptoase, nici subțiri, dar nici prea groase, niște îmbrățișări divine, nici prea multe, nici puține, și o să o fac cu dungi banale, nici prea tare, nici prea moale. Cum o să rotăm prin beznă, nici pe grașă, nici pe gleznă, poate cineva la ușă, nu-i nici unghi, dar nici mătuș. Și bărbasul Ion din piață, nici cu cioc, nici cu mustață, dar cu un baston de mire. Nici prea gros, dar nici subțire. Inimioara mea pustie, nu-i nici moartă, nu-i nici vie, simt un fior care mă trece, nici prea caldă, nici prea rece, și când mă rugam prea sfinte, n-am fost prost, dar nici cu minte, Doamne scoate-mă din ladă, nici în curte, nici în stradă. Deodată ușa scapă, ni se sparge, ni se crapă, și stă Ion ca un sihastru, văd nici verde, nici albastru. Ce cauți aici, mă întreabă, nici în pripă, nici în grabă, i-am spus fără să-mi dau seama, nici pe mama, nici pe tata. Ce aștept în tot minută, nici mașina, nici șerutul, și au curs bastoane în mine, nici prea multe, nici puține. Restul n-are importanță, nici spital, nici ambulanță, știu că am stat 3 luni jumate, nici pe burtă, nici pe spate. De atunci mi-e viața roză, nici în versuri, nici în proză, și aștept o aventură, ori cu haiki, ori cu șură. Poezie satirică de Ion Pripeagul.